plânge mama și îmi spune să-n grijă când ies în lume. Înainte să fac rău ceva, să mă gândesc și la ea. Că dacă pățesc ceva, e distrusă săraca. Povață mereu mi-a dat să fiu copil educat, dar ea pe nimeni n-am deranjat. Mama! Domnul Beni! Beni! Ești acasă, bă? Beni! Hei! Liniște, măi, mai puțină lume. Păi unde e toată lumea? N-ai luat-o de acolo de la adunare aici la tine acasă? N-am luat-o, că nu s-a știut nimic. Am venit iar cu cadouri de la cineva care te iubește mult. Roxana, mai ții minte ce am pățit anul trecut? De ziua ta? Nu știu. Acum facem tura a doua, la fel. Prima surpriză pentru tine de dimineață, Beni, a doua acum. Cine să fie de data aceasta? Azi dimineață am fost din partea fraților. Unde ați făcut-o? De la biserică. În bada? Acum? Păi cine e acolo în telefon? E mami mea. Mami? Păi hai te rog atunci, dă-i tu telefonul Roxanei. Să vedem, tu zici că de la mami, ea e departe. Da, și mami și tati. Și frații mei. Și frații. Păi, nu, ar putea. Nu, e Spania. Nu? E Spania. Roxana, tu nu știi nimic de venirea noastră? Ai vorbit cu noi și acum nu mai vrei să recunoști. Lasă, mă pușcăți după aia. Ia uite ce era mai frumoasă, nu pentru tine. Dar... Mulțumesc, nu știu dacă e chiar mami și tati să fie cei care s-au gândit la tine. Așa, ei și frații mei. Și frații. Nici pe ei nu e aici alături. Păi și... Până la urmă, cum facem? Rămânem la mami? Rămânem la frați? Cred că cel mai degrabă rămânem la Roxana. Nu, eu cred că rămân la fratele meu și cumnata mea, la Abel și Miruna. Ia, dă un pic, dă un pic, te rog. Dă un pic. N-am pe aici și un tortule. Cum zisești că se numește? Abel și Miruna. Bă, tu ce dai? N-avem. N-avem Abel și Miruna. Avem așa. Dragul... Stop! Rox. Dragă și iubitul meu soț, Domnul Iisus să te binecuvinteze cu viață veșnică, te iubesc și la mulți ani. Ce fost în zi? Bun, hai cu pupicul ăla așa cum trebuie. Pupă-l, pupă-l! Roxana, nu așa. Nu vede nimeni. Ăla e perfect. Păi dacă tot e ziua surprizelor, cel puțin să ducem până la capăt. Nu cu eu mesajul de la Roxana. Din ce a spus, mai spun eu ceva. Dragul nostru, Domnul să-ți fie alături întotdeauna, să-ți călăuzească fiecare pas cu lumina pe care o aduci în sufletele apropiaților. Să-ți ajute cu vorbe bune pe care le spui altora. Stop. Să-ți încălzească inima cu îmbrățișările pe care le oferi celorlalți. Fie ca astăzi de ziua ta și în toate zilele anilor care vin, să-ți fie pline de dragoste, fericire, sănătate, bucurie și succese. La mulți ani, te iubim. Roxana, acum recunoști? Nu e decât soția. Cum îl drag din partea părinților și a fraților tăi, într-adevăr. Din partea lor venim de departe, pentru că nu pot să-ți fie alături, dar prin intermediul nostru au vrut să facă și ei o zi frumoasă. Mulțumesc mult! Și cu câteva daruri. O să-ți dau ție, așa. Baloanele îi le dau Roxane. Să se joace. Avem pregătită și o melodie din partea părinților și după aceea... Plângea mama și îmi spune să-mi grijă când e
Haideți și dumneavoastră, comprățișare. Să fiu copil educat, dar el pe mine n-am deranjat. Mama mea și tatăl meu suferă când îmi teu, suferă când îmi au avut meu plan și tot ce am avut nebun meu da. Mama mea și tatăl meu suferă când îmi teu, suferă când îmi greu, măicuța mea. Cumnatelor. Și după cum o spuneam, mai avem o surpriză, am mai avut aici câteva cadouri și mai avem o melodie pregătită. Dar până să-i dau eu drumul la cealaltă melodie. Start! La mulți ani, două, la mulți ani! La mulți ani, mai bine răspit! Mulțumesc! Ai grijă de portul tău! Da, o să-l scadă părul jos în cap eu! Mai cade eu altă! De unde că nu mai are? Mulțumesc, nene! Hai, dă drumul la melodie. Ok, stai. Thank you.
dar când ai un frățior, ești rege, frate, pentru mine dragă, frate. Bine, așa se întâmplă. Familia e mare, cu toții ar fi vrut să fie alături de tine, să sărbătorească. Dacă unii se poate, cu alții nu. Să-l auzim. La mulți ani și Domnul să-l întărească, să fie alături de noi și să ție cu tărie la numele Domnului. Bun, o îmbrățișare se poate? Dumnezeu să ajungă acolo unde doresc. Perfect. La mulți ani, Beli! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Cine să trăiască? Haide stare, copii! Și o dorință în gând și suflet tare în mâneți. Bun! La mulți ani, la mulți ani fericiți, la mulți ani să trăiți. Mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți să trăiți. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Bun, Beni! Eu azi dimineață zic că e glumă, dar tot surpriza niciuna nu veni de la Roxana, dar totuși tu tot cu gândul la Roxana să-și la amândouă dorințele. E bine, e corect așa, nu? Să zicem că da. Bun. Le mulțumesc pentru tot ceea ce face în viața mea. Și? Și... ce mai pot să le zic? E ca ei să se pocăiască, să fie alături de Domnul. Bun. Ce pot să-i zic? Îi mulțumesc Domnului că a scos-o în calea mea și că e alături de mine în orice clipă. Bun, hai cu pupicul ăla așa. Așa. Perfect. Bun ești. Spune-i. Spune-i tu, tati, la mulți ani? Hai, spune-mi, tati, la mulți ani. Hai, dați-i pupica amândoi. Tu nu? Hai, pupa-ți pe tati. Pupa-i pe tati. Și tu, hai, amândoi. La mulți ani, tati. Bun. 3, 2, 1 și... rămâneți cu toții, vă... Plânge mama și îmi spune să-mi grijă când ies în lume. Înainte să fac rău ceva, să mă gândesc și la ea. Că dacă pățesc ceva, e distrusă săraca. Povață mereu mi-a dat să fiu copil educat, dar ea pe nimeni n-am deranjat. Mă
mama mea și tatăl meu. Suferă când îmi e greu, suferă când îmi e greu, măicuța mea. La ei mereu au renunțat și tot ce-au avut mi-au dat, și tot ce-au avut mai bun mi-au dat. Mama mea și tatăl meu, suferă când îmi e greu, suferă când îmi e greu, măicuța mea. La ei mereu au renunțat și tot ce-au avut mi-au dat, și tot ce-au avut mai bun mi-au dat. Dar să ții minte ceva, deșteptul mereu va ceda. Lasă-i pe ei să greșească, că sigur o să plătească, Dumnezeu nu-i va lăsa așa. Mama mea și tatăl meu, suferă când îmi e greu, suferă când îmi e greu, măicuța mea. La ei mereu au renunțat și tot ce-au avut mi-au dat, și tot ce-au avut mai bun mi-au dat. Mama mea și tatăl meu, suferă când îmi e greu, suferă când îmi e greu, măicuța mea. La ei mereu au renunțat și tot ce-au avut mi-au dat, și tot ce-au avut mai bun mi-au dat. Am un frate pentru care îmi piept inima mă doare, dar eu știu bine că și el simte ca mine la fel. Dau o mie de palate pentru tine, dragă frate, că palatele-s palate, niște pietre adunate, dar n-au valoarea unui frate.